interiorul cărora este ceva diferit, da? For example, inside the spoon, în interiorul acestuia, is sugar. Se află zahăr. Yes? Sugar. Let's say it together. Haideți să spunem cu toții. Sugar. Sugar. Good. Se află sugar here. Inside is sugar. La maracas. Maybe. Maybe. Posibil. Inside here. Aici înăuntru se află, în interiorul acestui glass, se află pasta. Niște paste. Yes? Pasta. Eu mă gândeam Okay. But, dar, we have to distinguish to know their sound. Trebuie să le distingem și să le știm sunetele, da? Da. Listen to the sound of the sugar. Hai să ascultăm sunetul cui? Sugar. Sugar, adică? Al? Zahărului. Zahărului. Good. Maracas. Yes, maracas. That's right. Eu putem. Da. Așa este. Cu toate aceste păhăruțe, all the glasses will sound similarly. Ele cu toate vor suna aproximativ la fel. Însă noi o să trebuie să le distingem totuși cumva, yes? Așadar, încă o dată. Maracas. Yes, e clar, e foarte clar, dar să ne dăm seama că aici e sugar, da? Asta vreau să ne dăm seama, yes? Aici sunt pasta, am zis, adică paste, yes? Hai să ascultăm, let's listen. Este la fel ca la maracas. Da. Hai să vedem ce sunt. E acolo, ce acolo? Here there is salt. Aici se află sare. Yes? Sare. Hai să ascultăm, let's listen. Ia, să ne ascultăm. Ai înțeles? Am spus asta. Toate par a fi maracas, ia? Decât doar că fiecare are un sunet particular, da? Un sunet al său, ia? Aici se află niște pastole, adică beans. Beans. Ia? Hai să ascultăm și the sound of the beans, ia? Nu, toate. Ia, nu ne raportăm la niciun instrument. Numai la sunetele fiecăruia din pahare, ia? Understand? Înțelegem? Da? Să auzim the different sounds, sunetele diferite, ia? And inside here we have, în interior aici avem niște paper clips, ia? Adică agrafe de birou. Da? Good. Hai să listen, let's listen. Yeah? Bun, of course. Le-am identified pe all of them. Le-am identificat pe toate, yeah? Da. Mai facem o dată, da? One more time. Sugar. Da. Zahăr. What's inside? Ce e în interior ne interesează? Sugar. Salt, not sale. Salt. Fasole. Beans. Beans. Paper. Paper. Clips. Paper clips. Yeah? Good. Denisa, would you please come here in front? Vrei, te rog frumos să vii aici în față? Yes. Ia, te rog frumos să le spui colegilor tăi, tell your colleagues please to close their eyes. Să închidă ce? Eyes. Da. Ce să închidă? Ce să închidă? Ochii, corect. That's right. Okay. So, say close. Close. Spune-le close. Close. Your eyes. Eyes. Așadar, închidem ochii, yes? Hai Close și your tu, David. Yes, everybody, toată lumea, close your Toată eyes. lumea. Hai și tu. Toată lumea. O să închizi ochii de sus. Good. Acum, Hai. Deni, listen to me. Mix the glasses, amestecă paharele, and choose one. Și alege unul, al cărui sunet apoi să-l poți tu produce. Yes? So, mix the glasses and choose one. Amestecă-le. Amestecă-le. Good. Very good. Don't look, don't cheat, nu trișăm, nu ne uităm. Good. And choose one. Alege unul, Deni. Choose one. Alege unul. Good. Da, le spunem. Open your eyes. Let's hear the sound. Să auzim. The sound. What's inside? You know. In English. Paper. Clips. Paper
clips. Is that true? Este adevărat acest lucru? Răzvan says, is true? No. No, don't tell us. Nu ne spune. Fasole! Beans, yes? Beans. Is it true? E adevărat? Danny. Inside the glass, acolo. Are there... No. Eu. Sunt paste. Și? How do we say? Cum spunem? Yes. Paste. Very good. Pasta. Very good. Hai, Gabi. Am știut eu că sunt paste. Yes, good. Tell the kids to close your eyes. Close your eyes, please. Vă rugăm, închideți ochii, please, da? Vă rugăm insistent. Please, close your eyes, yes? Găsiți lumina for everybody. The lights went off. Facem silence un pic. Gabi, did you mix them? Le-ai amestecat? Yes, no, yes, good. Did you choose one? Ai ales unul, da sau nu? No, choose one. Another one. Un altul, yes? Un altul față de the one before, da? De cel anterior. Good. Open your eyes, deschidem ochișorii și ia să fim atenți. Nu! No. Paper clips, no. Not paper clips, that's for sure. But what's inside? Dar ce e înăuntru? Fasole! Nu trebuie să spui Cele gas? Oare nu trebuia să fi ghicit ei? Crezi că mai este util abuz să mă Nu faci? ziceam eu că era fasola. Acum, tocmai ai aflat. You just found out. Tocmai ai aflat, yes? Thank you, Gabi. Mulțumesc. Am știut de abuzul You knew from the very beginning. That's right. Răzvan, come here. Hai, you know, do and take Gabi's place. Facem silence, please. Close your eyes, please. Închidem ochișorii, da? Yes. Hai. Good. Good, okay. Just make the sound. Da? Open your eyes. Open your eyes. Zici și tu, please. Open your eyes. Very good, așa. Deschideți ochii. Sare. Salt. Yes? Salt. Răzvan. Pasta. Pasta. No. Fasole. Beans. No. No. Sugar. No, not sugar, not pasta, not beans. Agrafe, cred că sunt. Atunci, cred că trebuie să zice. Agrafe? Stai, tu vrei să ascunzi, că toată n-am. What's inside? Ce e înăuntru, deci? Sare? Sugar, yes, what we said. Dar noi am spus sugar, we said sugar, yes? Ce agrafe, cine scrie? Cred că o să facem un salt